Eu sunt Andrei, după lună și ceva am revenit cu un nou episod, primul episod de Survival Game. Credeam că am mai filmat, dar nu. Ce ciudat, dar nu am mai filmat Survival Game, credeam că am mai filmat. Asta e primul episod, așa că hai să-mi intrăm în meci. Pot să pun puțin pauză la mapa asta, mereu îmi face așa. O să pun puțin pauză și o să revin cu o altă mapă. Ok, am revenit. Scuzați-mă dacă nu vorbesc prea bine, sunt un pic răcit. Așa, hai să intrăm aici. Da, după o lună și ceva am revenit. Astăzi am încercat să vă filmez un episod de Survival Minecraft, doar că nu am mers și o să postez diseară un episod de Survival Minecraft și o să fie puțin lucrat, adică mi-am făcut o casă, doar că nu am făcut mult. Mi-am făcut o casă în pământ, dar nu am lucrat mult. Așa, și da, o să fac și o serie cu un joc nou. E foarte frumos. Da, Mitosis nu mai fac. A fost frumos, da. M-am tăctit de Skywars, nu pot. O să mai filmez și Splef, Capture the Flag și Bounty Hunter, dacă pot. Așa. Acum, eu o să pun puțin pauză și o să revin când o să înceapă în 30 de secunde. Să nu vă supărați, vă rog. Așa, am revenit, mai sunt 30 de secunde. Da. Nu prea am ce să vorbesc. Am văzut că mi-a mai crescut abonați și mă bucur. Și da. Ok, începe. Hai. Așa, pirat. N-am prins sabie și nu e bine. Măcar un topor să iau. Da, și ieri seara am încercat să filmez de 4 ori și mi s-au oprit filmările o grămadă. De o grămadă de ori mi s-au oprit filmările. Și m-am enervat și am zis să filmez astăzi. Da, m-am enervat și am zis să filmez astăzi. Dacă mi se mai oprea o dată, mă furiam. Distrugeam tot. Da, eu nu cunosc mapa asta și nu e bine. Nu prea m-am jucat pe ea, adică m-am jucat de 2-3 ori, dar morisem că nu știam pe unde să o iau. Haide, așa. Mamă, haide, mă. Bă, niciun chest. Așa, uite un chest. Așa. Ok. Ce mă? Da, nu avem și o casă. Ciudat. Așa, eu nu sunt singur, Mihai este lângă mine. Bună. Așa, Mihai, deci, dacă ratez un chest, să-mi spui, da? Da. Mihai este ajutorul meu să spun așa. Ajutorul meu, adică, dacă el vede un chest și eu nu văd, o să-mi spună el.
să-mi spună el că ai ratat un chest sau așa ceva. Sau o peșteră. Așa. Dar pe unde să o iau? Asta e întrebarea. Spun eu? Pe unde să o iau? Urăsc mai pe asta. Bă! Care unul spune pe Ah! Nu. Firar! Și vom reveni cu următorul meci. Ok, am revenit la al doilea meci. Începem 45 de secunde, deci nu trebuie să pun pauză. Eu mă uit să văd pe unde să o iau. Aș putea să o iau... Pe aici. Se cunoaște foarte bine mapa. Așa o iau pe aici și pe acolo iau eu de obicei. Ok. Nu. Firar! Bă! Nu e bine, n-am putut să iau nimic și nu e bine. Dar nu e bine. Sper să nu mor. Iar. Haide să nu mor. Firar. Muri. Nu. Și nu am nici mâncare. Nu e bine, chiar nu e bine. Fugi și n-am nici mâncare. Deci acolo așa mă termină aia de sepat. Așa. Aleluia. Aoleu. Dar îmi trebuie armură. Așa, măcar avem armă bună. Mă întreb dacă putem să ne facem sabie de iron. O să vedem. Mamă, cât puteam, aoleu. Înconjurat, frate, nu e bine. Nu. Are fi plus. Aoleu, nu e bine. Chiar nu e bine. Ok, eu iau pe aici până o să fie sigur că pot să merg măcar la corabie. Nu e bine, numai am nici mâncare. Ole. Haide. De acum pot să iau la corabie, nu pot să merg la corabie. Sau... Da. Nu. Da, eu nu pot să merg acasă. Haide, mă, haide. Trebuie armură.
Haide. Da, nu e ziua mea norocoasă, dar o să încerc să ajung măcar în deathmatch. Haide, mă. Uite, ce corabie ciudat. Aleluia. Îi cască. Mama. Dar nu e chest plate. Ai cotat în ăsta? Da, mersi, hai. Așa, acum am armură. Acum am armură, nu mă mai tem. Am revenit în joc. Așa. O să mănânc pâinea. Deci ai două topoare. Un lag, Mihai. Băi! Unde-i pâinea? Porcărie. Haide-mă. Haide. Uite, încă un chest. Bra, haide, bă! Așa. Ia uite. Ce plate. Și cască. Așa, asta Hai, e. pe. Nu. Aoleu. Care-i, bă? Haide. Fie dar! Ce? Da. Era un hacker invizibil. Păcat. Îmi pare rău că n-am reușit să câștig. Eu de obicei că câștig. Haideți să vă arăt. Uitați, am 421 de bani. Am 421 de puncte, nu bani. Așa, păi, cam atât cu acest episod. Asta a fost un fel de o revenire după o lună și ceva. Eu am fost Andrei, împreună cu fratele meu Mihai. Și ăsta a fost primul episod de Survival Game. Pa, pa!